Din clasa 11 a obținut... Tot de la Liceul Internațional de Informatică, elevul Cotru a obținut medalia de bronz la Olimpiada de Fizică a țărilor din Asia și aur la Olimpiada Internațională de Fizică. Felicitări! Marian Darius, din clasa 11. Maria Lorena, locul întâi și medalia de aur la... Felicitări! Eleva Teodorescu Ioana, economie, profesor îndrumător of... Felicitări, doamne! Profesor îndrumător Panait Constanța, felicitări! Și tot medalie de argint la Olimpiada de Fizică a țărilor din Asia. Felicitări, doamnă! Mă bucur să vă revăd. De la Colegiul Național de Informatică. Bună ziua, sunt Simon Sebastian și am luat medalia de argint la Balcaniada de Matematică. Aș vrea să le mulțumesc profesorilor mei, doamna Elena Nicolae, pentru că m-a ajutat în drumul până aici și sunt foarte fericit că voi câștiga acest premiu. Mă numesc Ana Maria Radu, anul acesta am obținut medalie de bronz la Olimpiada Europeană de Matematică pentru Fete. Sunt în clasa 11 la Liceul Internațional de Informatică București și pot spune că sunt foarte recunoscătoare profesorilor mei care m-au ajutat tot timpul anului și pentru obținerea acestui rezultat. Benim adım Robert Alaru, ben 16 yaşındayım. Ben Köstence'de okuyorum ve Türkçe Olimpiyatları şarkı kategorisinde altın madalya aldım. Bugün Romen hükümetinde ödül verecek ve bütün öğretmenlerime teşekkür ederim.